Acesta este gadgetul de peste 1 milion de vizualizări. Aproape 8 ani s-au uitat oamenii adunat la Watchtower. Este cel mai vizionat gadget de anul ăsta de la mine de pe TikTok și că vreo sfert de milion de vizualizări pe Instagram. Enorm de mult interes pentru un aparat electrocasnic. Și după aia și m-am gândit de ce. Păi au început oamenii să înțeleagă care este utilitatea unei mașini de spălat și a unui uscător de rufe puse unul peste altul într-un singur produs. Acesta este acel Watchtower de la LG în versiunea existentă. Cel pe care l-am arătat eu de la Berlin încă nu este disponibil. Dar există în România de vânzare varianta cu mașina de spălat, uscătorul și acel styler, adică dulăpiorul de lângă adăugat. Ce fac chestiile astea? Și hai să intrăm un pic în detalii, că am văzut că sunt foarte mulți oameni curioși, mi-au spus și vânzătorii că au fost bombardați cu cereri și întrebări. Păi, acesta este un Watchtower de la LG, numărul de model este WT de la Watchtower, 1210, adică 1210, vine de la 12 kg în mașina de spălat și 10 kg în uscător. Și astea două vin împreună într-o chestie care arată așa, ori cu alb cu verde și mai este o versiune negru cu negru, mai există niște combinații de culori. Indiferent de combinația de culori, pe mine ce mă interesează este faptul că în spațiu de un singur aparat electrocasnic pot să le am pe amândouă. Și de ce îmi trebuie două și nu doi în unul? Foarte important. Haideți să evităm să ne mai cumpărăm mașini de uscat băgate într-o mașină de spălat rufe. Practic, evitați, fugiți cât puteți de tare de mașinile de spălat rufe cu uscătorul integrat în aceeași cuvă. Este rău pentru aceste aparate să funcționeze în două regimuri de utilizare, pentru că o dată funcționează umed, după care se treacă pe uscare și se ridică temperatura foarte mult. Mi-au spus mie niște specialiști din industria asta că e rău pentru ele, vă spun mai departe, dar pur și simplu se uzează mult mai repede. Într-un fel, este ca la mașinile electrice hibride. Nu știu dacă ați auzit, dar mașinile hibride se strică mai des. Deci, în loc să-ți iei 2 în 1, mai bine îți iei 1 peste 1, adică 2, adică ți le iei separat. Dacă nu vrei să ți le iei așa, ia-ți-le una lângă cealaltă. Dar asta o să-ți economisească spațiu. Și din ce am auzit eu, femeilor, doamnelor, că mai ales ele ajung la aparatul ăsta, ar putea să ajute și bărbații, dar ăsta este adevărul, ajung mai ales femeile, preferă acest mod de funcționare. Vin cu hainele, bagi aici 12 kg, după ce a terminat de spălat, vii și le bagi aici la uscat, și între timp poți să bagi altă mașină la spălat și asta pot merge amândouă în același timp. Aici e șmecheria. Și mai apar câteva avantaje, pentru că vorbim despre un aparat de la LG, are câteva chestii importante. Mașinile de spălat LG sunt foarte bune, am mai arătat mașinile astea pe parcursul timpului, sunt super lăudate pe meritul lor, pentru că sunt bune. Au așa, motorul acesta cu inverter direct drive, foarte eficient și foarte silențios și durabil. Apoi, au acest AI cu direct drive, practic poate să-și dea seama cam cât de puțin ai pus acolo ca să facă un ciclu rapid de spălare cu optimum de apă și de detergent. După care ai acest Turbo Wash. Turbo Wash ce înseamnă? E o funcție pe care adaugi la ciclurile de spălare ca să scurteze timpul de spălare. Îți poate economisi 20 până la 30 de minute pentru fiecare ciclu de spălare. Apoi, partea cea mai importantă e pompa de căldură Dual Inverter. Dacă auzi de pompă de căldură, asta este o veste bună, o să-ți consume mai puțin energie, pentru că asta este avantajul acestui Watchtower. Ai o pompă de căldură care deservește și mașina de spălat și uscătorul. De ce? Ai nevoie de o sursă de căldură. Trebuie să încălzești apa pentru a spăla, ca să aduci la temperatura care îți trebuie. După care trebuie să încălzești și aerul de aici din interior pentru a-ți usca ceea ce îți trebuie ție. Și după aceea avem condensator cu curățare automată și o aplicație prin care o să facem niște chestii. Hai să vă arăt câteva chestii smart. Eu am uscător de rufe separat acasă, pe care intenționez să-l schimb în curând, dar ce mi-a plăcut mie foarte tare la uscătorul ăsta și o să iau pe dos, este, uite și tu, cât de mult bun simț în chestia asta. Să scot telefonul, punem încălțările astea aici, scoatem raftul ăsta. Ăsta este un filtru foarte important. De la asta trebuie să plecăm. Ăsta. În chestia asta, aici, va fi capturat foarte mult praf, foarte multe scame. Motivul pentru care eu vă încurajez să vă uscați rufele într-o mașină și nu pe sârmă este că veți captura, veți strânge într-un singur loc tot praful și toate scamele din haine. Chiar și după ce le speli,
Hainele au încă praf în ele și fibre care se vor desprinde constant. Hainele noastre pierd fibre constant. Mare parte din praful din casă este scoamarea pielei și fibrele din haine, mai ales după ce le-ai uscat și dacă faci de 2 ori așa ai umplut casa de praf. Praful acela se va strânge aici. Spre deosebire de alte uscătoare de rufe, ăsta se desface foarte ușor, așa, și poți să-l speli. Uite, vezi că a și fost testat de cineva. Praful se strânge aici, asta este o sită, îl desfaci, dai jos, îl speli și poți să-l pui fără probleme la loc. Alte uscătoare de rufe au nevoie de un filtru suplimentar aici, pe partea de evacuare a aerului, ca să nu scoată particulele în casă și se colmatează acel filtru în timp. O altă chestie smart care mi-a plăcut e acest grătar despre care vă zic un pic mai încolo. Trebuie să mă întorc la partea de spălat. Pe partea de spălat nu trebuie să laud la nesfârșit mașinile astea, pentru că cine a mai folosit o mașină de spălat LG o să vă confirme. Sunt mașini bune care își fac treaba și sunt foarte spațioase. În dimensiunile unei mașini standard ați auzit bine, în cap 12 kg. Iar specialiștii care am stat eu de vorbă, unii dintre ei, ingineri, doctori în instalații și electrocasnice, spun că e o idee bună să bagi minim 10 kg. Înfundă dacă e nevoie mașina cu rufe, lasă-le foarte puțin spațiu pentru a le antrena în timpul spălării. De ce? Cuvele acestea sunt spațioase, însă și mașina se va echilibra mai bine. Iar în interior, cei de la LG au o cuvă care are niște protuberanțe gândite special pentru a antrena rufele fără să le distrugă fibra. Le și masează puțin, practic curățarea se face ca un fel de spălare delicată de mână, în funcție de programul pe care o să-l folosești. Dar cum o să speli? Păi va fi nevoie să selectezi un program de spălare. Și la prima vedere o să zici că este cam simplist panoul ăsta. Da, vezi niște LED-uri aprinse și niște beculețe. Unde sunt ecranele alea pe care am început să le vedem pe aparatele electrocasnice? Păi, pe modelul ăla pe care vi l-am arătat eu la Berlin au început să apară și afișaje. Eu insist că nu ne trebuie neapărat. Și hai să vă zic de ce. Pentru că aici, odată ce ai pornit mașina, ai la dispoziție 5 programe de bază, alea pe care le vei folosi cel mai des. Adică bumbac, ăsta eco, spălare rapidă, easy care și delicate. Poți să speli, spre exemplu, foarte rapid, în 15 minute, ceva care trebuie doar puțin împrospătat, dar după care apare aici un buton cu Downloaded și pentru chestia asta poți să duci în aplicația LG ThinQ și aici o să descoperi că ambele aparate pot fi introduse și controlate separat. Iar pe partea de spălare poți să te duci și să selectezi un program suplimentar pe care îl poți apoi trimite prin Wi-Fi în mașină. Pentru că aceste uscătoare și mașini au niște QR coduri, le adaugi în aplicație și din interiorul aplicației LG poți să descarci fix programul de care ai tu nevoie pentru niște delicate sau inclusiv pentru, nu știu, echipament de not. Am găsit pentru așa ceva, sau echipament de schi. Cine știe ce vrei tu să speli acolo, poți să ai aproape același tip de program ca la o curățătorie, să zicem, mai profesionistă. Îți alegi programul de aici, după care în partea din dreapta ai, să zicem, uite, îmi iau un eco și apoi pot să selectez cum să fie spălarea, dacă vreau clătire suplimentară, dacă vreau fără stoarcere sau cu mai multă stoarcere, temperatura sau dacă vreau să adaug abur. Aburul o să te ajute și pentru o sterilizare mai bună, dar poate să scoate rufele și un pic mai jilave la sfârșit, că se mai încălzesc, iar pe partea de turbo wash am scurtat și mai mult programul și am dat start. Foarte simplu. Este destul de intuitiv, nu este complicat, da? După care ne mutăm deasupra și avem același concept, iarăși bumbac, mix fabric, quick dry, easy care, delicate și apoi, din nou, downloaded. Adică tot din aplicație pot să-mi fac un program, după care pot să îi spun cam cât de uscate vrei să fie, dacă vrei să pui timer, anti-crease, refresh și apoi inclusiv programele acestea de condenser care și drum care. Trebuie să mai dai din când niște programe prin care mașina să se autocurețe, să se împrospăteze, ca să nu adune acolo mizerie și mirosuri, mai ales în cuvele astea, care altfel sunt ele destul de igienice, dar trebuie să le faci niște cicluri de curățare special, că se mai adună chestii prin ele. Nu e nimic complicat, este atât de simplu. Practic ai o mașină de spălat de cea mai bună calitate și un uscător de cea mai bună calitate puse unul peste altul, care ce împart între ele? Evacuarea și pompa de căldură. Dar vei avea 2 cordoane de alimentare, așadar mare atenție, trebuie 2 prize acolo unde vrei să le instalezi, pentru că, după cum ai văzut, funcționează separat, motoarele sunt separate, dar împart pompa de căldură, care este o piesă destul de valoroasă. Vestea bună este că la uscător nu mai trebuie să-l mai legi separat pentru partea de evacuare, că va folosi evacuarea mașinii de spălat rufe. V-am mai promis că vă mai zic o chestie despre tava asta. Știți care e faza cu tava asta? Dacă vrei să-ți usuci încălțămintea pe care ai spălat-o, să zicem aici pe delicate, vii și o pui în tava asta și cuva se va întoarce ca să usuce, să învârtă aerul și
tava asta rămâne nemișcată. Mi se pare foarte smart șmecheria asta să poți să spui încălțăminte așa. Eu până acum îmi spălam teneșii și băgam aici și îi lăsam să învârt așa. Nu? Nu așa faceai și tu? Uite că există o chestie și pentru treaba asta. Foarte smart, foarte simplă. Acum, cei care s-au uitat la clipul meu de la Berlin, pentru că mai ales pentru voi fac chestia asta, că am auzit că sunteți foarte curioși, ăsta face aproape același lucru, 95% din cele pe care le face și cel de la Berlin. Ăla este un pic mai mare și cred eu că este gândit mai degrabă pentru piața americană. Americanii înțeleg acest concept de suprapuse și îl folosesc de zeci de ani. La noi abia acum începe să vină conceptul acesta. Poate că noi vom sări însă direct peste etapa cu unul peste altul și trecem la combinația cu 3 în 1, adică spălare, uscare sau împrospătare. Acest LG Styler, vi l-am mai arătat, are deja un pic de istoric la noi în piață și este o idee foarte simplă. În esență, este un dulăpior care este în stare să-ți împrospăteze niște haine pe care nu mai trebuie să le speli. Pur și simplu vii cu merașele, le atârni aici, le va scutura frumos, aerul va fi împrospătat și aici, spre exemplu, va crea și abur și va strânge inclusiv resturile din dulăpior ca să le poți curăța. Aici pantalonii pe care poți să-i pui pentru a fi călcați, mai degrabă ușor presați ca să iasă ușor de călcat la sfârșit. Și toată chestia asta se face fără a-ți uda hainele. Poți să le împrospătezi fără să fie nevoie să le speli. Din nou, vă spun din gura specialistului, îl cheamă Emir Lasic, am făcut un IGDLCC complet cu el, o treabă foarte simplă. Jumătate din europeni își spală hainele de prea multe ori. Practic, cei mai mulți dintre noi ne spălăm hainele de 2 ori mai des decât ar trebui. Știai chestia asta? De 2 ori mai des decât ar trebui. Nu trebuie să ne spălăm hainele chiar atât de des, pentru că nu mai facem munca câmpului. Da, trebuie să le împrospătăm atunci când sunt transpirate, dar de foarte multe ori asta se rezolvă cu aerisire. După doar un pic de utilizare, dacă nu a fost o zi cu prea mult efort, o haină poate fi refolosită. Nu este doar o chestie ecologică, sustenabilă, este o chestie de bun simț. Hainele noastre nu prin miros chiar atât de ușor, fibrele moderne nu se mai năclăiesc la fel de tare, sunt un pic mai rezistente la bacterii și la mirosuri și poți să faci și economie. Așadar, nu doar că salvezi planeta, poți să salvezi și buzunarul și să îți păstrezi hainele într-o stare bună mai multă vreme, pentru că se uzează mult mai repede, evident, dacă le speli, mai ales dacă le iei de la niște magazine care fac fast fashion. Nu ne place fast fashion. Știi, vezi tricoul ăsta? Știi câți ani are? Mai pune. Cred că are vreo 5-6 ani. E foarte drag. Și jeansii ăștia cred că au și mai am unii de vreo 10 ani. Hainele pot fi păstrate într-o stare bună mai multă vreme. Iar genul acesta de electrocasnice devine o investiție atunci când respectă calitatea materialelor. Și vă mai vând un pont. Uscătoarele astea de rufe sunt extrem de valoroase pentru că o să faci economie, nu o să mai ai nevoie niciodată de balsam de rufe. Renunțați la balsamul de rufe. Balsamul de rufe nu. Nu m-a plătit nimeni să facă rău unei industrii care vinde balsam de rufe, dar balsamul de rufe, o să vă spună orice medic alergolog, că nu este sănătos. Plus că, dacă ai un ciclu de spălare cu peste 40 de grade sau uscare, balsamul de rufe dispare. Nu-și mai poate face efectul, se va evapora de acolo și e mai bine să fie așa. Nu este sănătos, doar miroase frumos. Și atunci, ce vă recomand eu în loc? Un uscător de rufe. Pentru că în timp ce se usucă, rufele sunt antrenate în cuva asta și sunt masate, fibrele sunt masate, se scoate praful din ele și fibrele în surplus și vei scoate un tricou care este moale. Pune mâna. Deci că a fost cu balsam. Tricoul, deci noi nu folosim, de mai mult de un deceniu nu mai folosim balsam în casă și toate hainele de pe mine nu sunt scoarță, nu sunt tari. De ce? Pentru că folosesc uscătorul de rufe. Mi-am scos banii pe uscătorul de rufe din economia la balsam? S-ar putea să fie și asta o afacere? Fiecare hotărăște însă pentru el. Dacă tu vrei neapărat, e treaba ta, dar eu spun din gura specialistului ce am aflat aici. M-am lungit un pic cam mult. Cam câte minute aveam? Că mi s-a zis să nu vorbesc prea mult. Doar 15 minute? Se putea mai mult de atât. Dacă vreți mai multe detalii despre electrocasnice, să știți că îmi plac cel puțin la fel de mult ca telefoanele. Și mă bucur că oamenii sunt curioși de electrocasnice și cel mai vizionat, așadar, produs de anul acesta de la mine, de pe social media, este un combo de mașină de spălat cu uscător și cu dulap de felul ăsta. Mă bucur că vă place, dați un like dacă v-a plăcut, un share să vadă și prietenii. Iată, mai în detaliu acum pentru cei care aveau nevoie să înțeleagă ce și cum și abonați-vă că poate convingem pe cei de la LG să aducă modelul acela din America și la noi. Și că prin Coreea l-ar avea deja.
Până una alta însă sunt niște aparate foarte bune pe care pot să le recomand cu toată inima pentru că chiar funcționează. Da? Nu m-au plătit ei să le laud, pur și simplu îmi plac și le pot recomanda. Eu m-am dus și le-am filmat de capul meu. Nu m-au trimis ei. Și cam atât pentru astăzi. Dar până data viitoare, să vă fie numai bine!